Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, Preacuvioasă Părinte Stare, Preacuvioși Părinți, iubiți credincioși, în cele ce urmează voi da citire pastoralei primită cu ocazia praznicului nașterii Domnului de către ierarhul nostru. Irineu, prin Harul lui Dumnezeu, Arhiepiscop al Alba Iuliei, cinstitului nostru cler, cinului monahal și binecredincioșilor creștini din eparhia noastră, har și pace de la Dumnezeu, iar de la noi, părintească binecuvântare. Iubiți fii duhovnicești, cu aproximativ 7 secole înaintea erei creștine, evanghelistul Vechiului Testament, prorocul Isaia, mărturisea următoarele: Iată, Fecioara va purta în pântece și va naște fiu și îl vor chema cu numele de Emanuel, care înseamnă cu noi este Dumnezeu. Această naștere minunată a avut loc la plinirea vremii. Profeția lui Isaia, alături de toate celelalte profeții, ne ajută să înțelegem bine că prin întruparea sa de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria, și mai ales prin nașterea sa ca om, Iisus Hristos, Dumnezeu omul, intră în umanitate. Domnul rămâne până la sfârșitul veacului prezent în mijlocul oamenilor care cred în El și iubesc pe El. Dreptmăritori creștini, în urmă cu 2000 de ani, oamenii L-au văzut pe Dumnezeul întrupat, înfășat în scutece și culcat în troiesle. Câțiva ani mai târziu, ei au auzit cuvinte cerești ieșite din gura Lui, s-au atins de veșmintele Lui, au fost uimiți de învățătura și de minunile Lui. Contemporanii lui Hristos aveau îndreptățirea să strige entuziasmați: cu noi este Dumnezeu. Cu aceeași îndreptățire și însuflețire putem striga și noi creștinii de astăzi: cu noi este Dumnezeu. Iubirea divină s-a descoperit tuturor prin Hristos, drept pentru care Sfântul Maxim Mărturisitorul spune: prin iubirea sa, mai presus de minte și nesfârșită pentru om, Dumnezeu a devenit cu adevărat și prin natură tocmai ceea ce iubea, adică om. El este Emanuel, Dumnezeul coborât printre oameni. Când Iisus avea 33 de ani, I-a lăsat pe ucenici fără prezența sa trupească, dar nu i-a lăsat lipsiți de mângâiere. Nici pe ei și nici pe noi nu ne-a lăsat orfani, ci ne-a trimis un alt mângâietor care în veac să rămână cu noi. Împărtășindu-le pe Duhul Sfânt fraților săi din toate neamurile, i-a constituit pe aceștia ca trup al său în chip tainic. Sfântul Grigorie cel Mare zice: Răscumpărătorul nostru s-a înfățișat pe sine ca una și aceeași persoană cu biserica pe care și-a asumat-o. Aici, Emanuel își permanentizează prezența sa printre noi. În biserică, prin Sfintele Taine, Hristos revarsă viața sa în toți creștinii, unindu-i intim și real cu El care a pătimit și a fost preamărit. Afundați în baia Sfântului Botez, ne facem părtași la moartea și învierea lui Hristos. În biserică, credincioșii ascultă cuvântul Evangheliei și primesc trupul și sângele Domnului ca arbună a vieții și a bucuriei veșnice din împărăția cerească. Euharistia îl ridică pe fiecare dintre noi la comuniunea iubitoare cu Hristos, Cel ce se dă pe El însuși ție, nu numai să-L vezi, ci chiar să te atingi de El, să-L mănânci, să-L primești în lăuntru tău, precum ne asigură Sfântul Ioan Gură de Aur. Înălțat la ceruri, Mântuitorul nostru continuă să fie cu noi, nu uită de noi, îi pasă de noi. El este susținătorul nostru, care stă de-a dreapta lui Dumnezeu și mijlocește pentru noi. Sfântul Apostol Ioan scria: noi avem mijlocitor către Tatăl pe Iisus Hristos, Cel drept.
El este jertfa de ispășire pentru păcatele noastre și pentru ale lumii întregi. Emanuel este cu noi, cum e respirația plămânilor sau bătaia inimii. Atunci când ne rugăm, când primim Sfintele Taine, când suntem ispitiți, când muncim și când suferim. Sfântul Chiril al Alexandriei ne arată că prin Hristos putem avea harul desăvârșit aproape de noi, având împreună cu noi pe Cel ce ne poate ridica peste orice rău. Răscumpărătorul nostru dumnezeiesc nu este o entitate ascunsă în ceruri, un mare anonim care a părăsit lumea oamenilor, lăsând o pradă valurilor secularizante. Împăratul veacurilor, șezător pe tronul slavei eterne, comunică energiile sale, iar omul se deschide pentru primirea lor într-un urcuș duhovnicesc. Iisus Hristos, cuvântul făcut trup, ne animă în permanență, ca unul care este același ieri și astăzi și în veci. Domnul are puterea de a da viață, de a aduce speranță acolo unde se deznădejde, de a infuza bucurie în sufletele părăsite și iubire acolo unde sărăcia spirituală pustiește viața și dorul de mântuire. Acesta este Emanuel, aflat într-o uimitoare solidaritate cu întreaga omenire răscumpărată. Iubiți credincioși, trăim vremuri marcate de haos și nesiguranță, în care peste tot se răspândește eroarea ateismului teoretic și practic și se ridică noi idoli, în fața cărora omenirea se prosternă în adorație. Plăcerea, banii, orgoliul, necurăția, prestigiul și sacrilegiul. Violența se răspândește tot mai mult. Egoismul face dure inimile oamenilor. Ura se dezlănțuie ca un foc mistuitor, dar războaiele se înmulțesc îngrijorător. Din cauza păcatului tolerat și chiar declarat legitim, neliniștea biciuiește societatea, iar oamenii se simt orfani. Schimbările prin care trece lumea, indiferent de natura lor, nu pot anula vocația filială a omului și puterea transfiguratoare a lui Hristos care ne spune: Eu sunt Alfa și Omega, cel dintâi și cel de pe urmă, începutul și sfârșitul. Cei care conduc temporar destinul popoarelor trebuie să înțeleagă clar că numai în Hristos avem viitor durabil și șansa păcii pe acest pământ. Fiindcă, dacă n-ar păzi Domnul cetatea, în zadar ar priveghea Cel ce o păzește. Alianțele economice, politice, militare și de securitate nu ajută mult timp dacă Hristos este alungat din viețile noastre și din țările Europei creștine. Recunoscându-L pe El ca izvor al binelui și al prosperității, ca suveran al lumii mântuite, Biserica grăiește astăzi ca oarecând profetul Isaia. Cu noi este Dumnezeu, înțelegeți neamuri și vă plecați. Cei puternici, plecați-vă! Fie ca veșnicul Emanuel, născut în Betleem, să ne dăruiască tuturor lumina Harului Său și bucuria prezenței Sale. Al vostru către Hristos, Domnul rugător, Irineu, Arhiepiscop al Alba Iuliei, să trăiască într-o mulți ani.